10 minute de istorie se află alături de noi, în direct prin telefon, domnul Daniel Dojan, manager al Muzeului de Istorie Teodor Cincu din Tecuci, absolvent al Facultății de Istorie din cadrul Universității Dunărea de Jos Galați, specialitate Istorie Contemporană. Bună dimineața, bine ați revenit, sunteți în direct, vă ascultăm. Bună dimineața tuturor! Continuăm și astăzi seria dedicată participării României la primul război mondial și dacă ieri am discutat despre Consiliul de Coroană din 21 iulie-3 august 1914 și contrele politice între clasa politică și regele Carol I, dar și adoptarea neutralității, astăzi vom continua să discutăm despre decesul regelui Carol I și tratativele cu Antanta. Neutralitatea, așa cum a fost pronunțată, nu putea fi decât una provizorie, iar ea trebuie explicată cu prudență puterilor centrale, pentru a nu declanșa reacția lor violentă, căci transformarea unui aliat aproape peste noapte într-un factor neutru ridică suspiciuni. În cadrul sistemului internațional, România avea o situație similară Italiei. Aceea, acțiunile de politică externă ale Italiei erau urmărite cu mare atenție de către politicienii români. Declararea neutralității Italiei și ea aliat al puterilor centrale l-a făcut pe Carol I să accepte votul din Consiliul de Coroană. Astfel s-a convenit la 23 septembrie, pe stil nou, 1914, la București, să se încheie un acord româno-italian pentru a acționa solidar în cazul în care unul dintre cele două state va fi atacat de către Austro-Ungaria și de asemenea să se înștiințeze reciproc în cazul părăsirii neutralității. Revenind, regele era bătrân și a suferit enorm din pricina acestei decizii, dar fiind un monarh constituțional a acceptat votul. Totuși, decizia de neutralitate avea să fie una corectă. Biograful lui Pepe Car, referindu-se la starea sufletească a lui Carol, va scrie: deprimarea morală venise la galop. Pe de o parte se simțea dușmănit de o țară întreagă, se vorbea de abdicare silită, de revoluție. Iar pe de altă parte, după oprirea ofensivei de la Marna, început să aibă oarecum îndoială asupra puterii de neînvins a Germaniei. Brătianu, profitând de această stare de spirit, îl convinsese să încheie o convenție cu Rusia. Putem spune însă că înaintea Consiliului de Coroană, evenimentele internaționale s-au desfășurat cu rapiditate. Să ne amintim că Transilvania și Bucovina se aflau sub influența și sub stăpânirea Imperiului Austro-Ungar, iar Basarabia sub stăpânirea Imperiului Rus. Ambele imperii aveau interese asupra teritoriilor românești și asupra poziției României. Regatul Italiei își declarase neutralitatea, avea teritorii care și ei făceau parte din cadrul Imperiului Austro-Ungar și existau presiuni interne pentru intrarea în război. Astfel, la 5 februarie 1915 este semnat un alt acord între Italia și România. După lungi negocieri, diplomația rusă a acceptat dreptul României de a-și alipi teritoriile românești din Imperiul Austro-Ungar și va fi semnat un acord român-rus la 1 octombrie 1914. Revenind la starea regelui Carol I, starea lui de mâhnire avea să-l acompanieze până la moartea sa din 27 septembrie-10 octombrie 1914. Decesul suveranului avea să fie unul dintre acele momente care schimbă în mod hotărător istoria unei țări. Pentru puterile centrale, regele Carol I era singura garanție că România nu va aluneca de partea Antantei, spre care tindea opinia publică românească. Însă rapoartele diplomaților vorbeau despre zvonurile că regele României suferea de un cancer la stomac, ceea ce înrăutățea starea de sănătate în mod considerabil. Firea și caracterul său erau însă unele discrete, chiar introvertit. Singura confidentă a sa a fost soția regina Elisabeta. Nu se plângea niciodată, era discret, astfel că vestea morții sale a fost una fulgerătoare pentru societatea românească. Luni, 29 septembrie, pe stil vechi, 1914, sicriul monarhului a părăsit castelul Peleș. Pe un afet de tun, ajuns la București, sicriul a fost depus în sala tronului din Palatul Regal. Ulterior, a ajuns pe 2 octombrie pe stil vechi la mănăstirea Curtea de Argeș și a fost luat cu asalt de o mulțime de oameni români care luptaseră alături de el în 1877 și care își doreau să-și vadă pentru ultima oară regele independenței românești. Bineînțeles că fără regele Carol I, tabăra pro-Antanta s-a simțit mult mai liberă, însă preocupările lui Carol I față de Rusia, care nu era un prieten al României, și a lui Pepe Car, erau și ele de asemenea îndreptățite.
Încheie această intervenție citând din testamentul întâiului suveran al României, Carol I. Succesorul meu la tron primește o moștenire de care va fi mândru, pe care el o va cârmui. Am toată speranța, în spiritul meu, călăuzit fiind de deviza tot pentru țară, nimic pentru mine. Mulțumesc din suflet celor care au lucrat cu mine și m-au servit cu credință. Iert acelora care au scris și au vorbit în contra mea, căutând a mă calomnia sau arunca îndoieli asupra bunelor mele intențiuni. Trimițând tuturor o ultimă salutare plină de dragoste, rog ca și generațiile viitoare să-și amintească, din când în când, de acela care s-a închinat cu tot sufletul său iubitor de popor, în mijlocul căruia el s-a găsit așa fericit. Pronia cerească a voit ca să sfârșesc bogata mea viață, am trăit și mor cu deviza mea, care strălucește în armele României. Nihil sine Deo, ceea ce înseamnă nimic fără Dumnezeu. Mulțumim foarte mult, dragi prieteni, aceasta a fost, iată, rubrica 10 minute de istorie. Alături de noi s-a aflat în direct prin telefon domnul Daniel Dojan, manager al Muzeului de Istorie Teodor Cincu din Tecuci, absolvent al Facultății de Istorie din cadrul Universității Dunărea de Jos din Galați, specialitate Istorie Contemporană.